izvorâtă din faptul că dumnealui simte că se strânge lațul pentru ilegalitățile care le-a făcut dumnealui pe domeniul fiscal. Ieri s-a prezentat, de exemplu, și vă cer probe, domnule Blejnac. Pentru astfel de acuzații avem nevoie de probe. Dar pentru acuzațiile domnului și domnul Ponta că... are evident nevoie de probe. Sigur că da. Deci eu îmi rezerv dreptul de a-l da pe domnul Ponta în judecată, cum i-am dat și pe... Este dreptul dumneavoastră. Vă rog, vă ascult. Da, deci nu sunt anchetat nici într-un dosar. Atunci, dacă voi fi vreodată anchetat într-un dosar, mă voi prezenta în fața organelor de urmărire penală și voi declara tot ce am de spus pentru elucidarea cazului. Nu voi găsi de cuvință să mă ascund ca domnul Ponta în spatele unor declarații să nu mă prezint în fața organelor de control ale statului, cum face dumneavoastră cu ANAF. Este o informație... Vă rog, doamne Brejnac. De fapt, toată această tiradă a domnului Ponta provine din faptul că noi, de vreo jumătate de ani, ne apropiem sensibil de anumite aspecte murdare prin care dumneavoastră își fabrică bani. Bani pe care sponsorizează și eu repet... Probe, avem nevoie de probe, doamne Brejnac, pentru probe, astfel de afirmații. Am probe, ele vor fi prezentate organelor, celelalte organele statului care trebuie să-și facă datorie. Da, ca să lămurim, domnule Blejnar, este o informație care apare pe jurnalul.ro, care citează site-ul www.presalert.ro și care spune în felul următor: nume importante din Poliția de Frontieră, inclusiv șeful instituției, chestorul Ioan Buda, nume importante din ANAF, inclusiv dumneavoastră, șeful ANAF, dar și din vamă, sunt anchetate de DNA legătură cu faptele de corupție din vamă. Deci respin cu toată fermitatea faptul că astăzi aș fi anchetat în vreun dosar sau că am cunoștință despre faptul că sunt anchetat, nu mi-a fost adus la nimic la cunoștință și nu cred că aș putea fi anchetat, dar atâta timp cât nu am luat mită sau nu am luat șpagă de la niciun vameș. Cel mult că în calitatea mea de șef de instituție aș putea să am o calitate de martor într-un dosar și dacă o să am această calitate o să mă prezint să dau toate datele și toate detaliile pe care le dețin, cum a fost și în cazul de la Constanța. Însă, a acordat spațiu de emisie. Și mă scuzați că spun acest lucru. Unui președinte de partid care se calomnieze o instituție a statului român, o instituție a statului român... Asta facem și în aceste momente, domnule Blejnar. Vă dăm dreptul dumneavoastră să-i răspundeți. Da. Pe mine mă întrerupeți cu frecvență și nu mă lăsați să spun ce... Nu, încercam să înțeleg atâta tot. Vă rog, eu vă ascult. Deci, această acuzație sau aceste acuzații furibunde, nefondate, că eu... aș fi amenințat pe premier că sunt vârful corupției din România, sunt doar în imaginația domnului Ponta, acest domn care ar face bine în loc să se fie prezent pe la televiziuni, să se prezinte la ANAF, cum a venit ieri, nu cu mâinile în buzunar, ci cu actele și mai le pune la dispoziție. Dar de unde... Acte care să dovedească banii, de unde a avut banii ca să se prinde cu mașinile pe 200, aproximativ 200 de mii de euro într-un an de zile cheltuiți, ca să se răstoarne de vreo două ori cu mașinile pe la competiții sportive. Eu o să pot să probez și asum faptele și afirmațiile pe care le spun, iar dacă domnul Ponta crede că trebuie să mă dea în judecată și în instanță îmi voi permite să încalc secretul fiscal, pentru că eu de-aia nu vă pot pune la dispoziție dumneavoastră documente care să ateste faptul că domnul Ponta a acționat într-o manieră neconformă cu legile statului român și este părtaș la fraudarea bugetului de stat al României. Spuneați că domnul Ponte a fost ieri la ANAF. De ce? A fost pentru că este invitat, dar atunci când un contribuabil vine la ANAF, trebuie să vină cu actele. Nu cu mâine. De ce a fost invitat? A fost invitat și încearcă să pune presiune pe angajații noștri și să ne spună că el nu va prezenta acte pentru că nu mai știu ce Dumnezeu s-ar putea întâmpla. Și ajung la Blejnar. Nu Blejnar îl verifică pe Ponta. ANAF-ul verifică activitatea avocatului Ponta. Dar revin cu întrebarea, de ce a fost invitat la ANAF? A fost invitat la ANAF pentru că face obiectul uneori verificării într-o perioadă de timp din 2007-2009, nu știu cu exactitate, că așa cum am spus, nu Blejnar verifică. Sunt angajate instituției noastre asupra cărora domnul Ponta încearcă să facă presiuni intimidându-i. Dar de unde credeți, domnule Blejnar, că vine această informație în această seară, citată de jurnalul.ro, preluată de pe presalert.ro? Pentru că dumneavoastră ați fi anchetat de DNA. Eu m-am obișnuit cu afirmațiile celor de la jurnalul.ro, au mai dat o scrisoare, așa zisă, a unui coleg de prin vamă, care s-a dovedit a fi nereală. Și dumneavoastră de la Realitatea și Antena 3 prelund ați primit niște amenzi. Este o informație foarte importantă, domnule Blejnar. De aceea am și luat legătura cu dumneavoastră pentru a ne-o confirma. Deci eu nu cunosc să fiu anchetat în acest moment, nu mi-a fost adus la cunoștință faptul că aș avea vreo calitate în dosarul Moraviță. Așa cum am spus, în dosarul Constanța am o calitate de martor, m-am prezentat, am dat declarații.
această informație, domnule Blejnar, că plecând de la un denunț, de la denunțul formulat de Oprea Claudiu în data de 21 aprilie anul acesta, procurorii DNA au decis disjungerea și continuarea cercetărilor față de numiții Mateuța Aurel, da, Blejnar Sorin, adică dumneavoastră, și mulți alții, nume importante. Nu cunosc cine este Oprea Dănuț, acum spuneți dumneavoastră. Dacă a făcut asemenea afirmații, va trebui să le probeze. Dacă nu și dacă există asemenea afirmații, eu o să-mi rezerv din nou dreptul de a-l da în judecată, așa cum o să-l dau în judecată pe domnul Ponta. Eu am să toate aberațiile continue ale domnului Ponta la adresa mea. Din luna noiembrie am spus, când am început niște verificări, domnul Ponta mă atacă în permanență, crezând că mă va intimida și că o să înceteze ANAF-ul verificările. Eu nu pot să le impun colegilor mei să le spun ca să nu mă mai atace Ponta, vă rog să închideți cazul. La noi este o instituție transparentă unde oamenii își fac datoria conform legii. Aveam nevoie de răspunsul dumneavoastră, domnule Blejnar, pentru că Presa Alert, site-ul care este citat și preluat și de jurnalul.ro, citează referatul procurorilor DNA. Asta scrie pe presalert.ro. Este, dacă voi fi citat și dacă voi avea vreo calitate în un dosar, o să mă prezint și o să ofer toate informațiile pentru licitarea cazului. Deocamdată nu știu despre un asemenea dosar și nu mi-a fost adus la cunoștință. Poate să fie o simplă speculație de presă, cum au fost nenumărate în ultimele 6 luni la adresa mea și a instituției pe care o conduc. Dar care ar fi motivul? Pentru ce o speculație de presă sau o fumigenă? De ce? Haideți să ne uităm în ultimele 6 luni câte speculații de presă sau câte fumigene au fost la adresa mea. Nu știu, probabil că ambele televiziuni și dumneavoastră și postul concurent Antena 3 aveți un surplus de bani și din nou o să aveți dorința să... Nu, domnule Blejnar, ca să ne înțelegem, Realitatea TV citează jurnalul.ro, care preia o știre apărută pe site-ul presalert.ro. Da, deci cum am spus, o știre importantă, nu vi se pare importantă? Dacă... Nu știu nimic. Dar dacă s-ar fi confirmat, dacă dumneavoastră ați fi fost anchetat de DNA, era o știre. Dacă s-ar confirma, ar putea fi o știre, dar poți să ai într-un dosar, poți să ai mai multe calități. Învinuit, făptuitor, martor, deci poți să ai o grămadă de calități. Bun, deci dumneavoastră negați în aceste momente că ați fi primit vreo sesizare de la DNA sau că ați avea vreo calitate în acest dosar al șpăgii din mână? Neg cu toată fermitatea și cu toată convingerea. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc foarte mult, domnule Blejnar, pentru toate aceste informații. În direct cu noi este și domnul Mugur Ciuvică, președintele grupului de investigații politice. Bună seara, domnule Ciuvică, bine ați venit! Bună seara! Bun, cum vedeți dumneavoastră o astfel de informație care apare pe jurnalul.ro, o informație care apare și pe presa? Vreau cu mai mult calm, așa, adică aș fi zis chiar să nu ne încingem prea tare, că domnul Blejnar, atâta timp cât va fi în grațiile domnului președinte Traian Băsescu, în calitatea lui de șef al ANAF-ului, de colector de bani pentru putere și așa mai departe, nu are de ce să-și facă griji. Dar l-am văzut ușor îngrijorat pe domnul Blejnar în discursul pe care l-am auzit. L-am văzut că e foarte preocupat de politica editorială a postului. Mă gândesc că dacă îl dau afară de la ANAF, poate luați dumneavoastră director editorial, că era foarte interesat de cum faceți programul, ce emisiuni, ce spații acordați a unor evenimente sau altora. Pe de altă parte, știm cu toți, a vorbit și doamna Nedelcu mai devreme, numele lui Blejnar, de când a început agitația asta maiure, așa, vânturea asta prin vânt, numele lui Blejnar a apărut foarte des, rostit de vame și arestat sau, mă rog, în anchetă. De asemenea, a apărut numele lui Blejnar, cum spunea domnul Ponta, în dosarul Baclini. Cred eu, e o supoziție, pentru că informația e foarte proaspătă, cred eu că a apărut de atâtea ori numele lui Blejnar, încât cei de la DNA nu puteau să facă la infinit abstracție de acest nume care apare tot timpul în niște declarații totuși. Spune că nu este anchetat în aceste momente. O secundă. Deci nu puteau să facă abstracție la infinit de faptul că multă lume pronunță sau scrie de o declarație la procuratură și apare numele domnului Blejnar. Și probabil că au zis, domne, hai să ne facem că l-anchetăm pe domnul Blejnar, cum de altfel s-au făcut nu DNA-ul, ci Parchetul General cu anchetează pe doamna Roberta Anastase. Și cum a apărut ieri că doamna Roberta Anastase n-a furat voturi, deși se vede la televizor că a furat voturi,
E că după o anchetă premergătoare, așa verificări, cum spunea și doamna Nedelcu înainte, se va constata că domnul Blejna e în continuare curat ca lacrima. Singura posibilitate ca domnul Blejna să fie anchetat de adevărat era într-un dosar penal, e, cum spuneam la început, să fie și din grațiile domnului președinte. Dar cred că am fi avut ceva semnale în sensul ăsta și eu cel puțin nu le-am perceput. Așa că domnul Blejna e liniștit la fisc.